Măicuță, caut astăzi cu nădejde în fața ta, căci am în suflet o dorință pe care vreau să mi-o îndeplinești. Și pentru că de fiecare dată când am venit la tine cu rugăciune, tu m-ai ascultat și de îndată mi-ai împlinit ceea ce ți-am cerut, nădăjduiesc și acum că vei primi această rugăciune și că îmi vei îndeplini dorința. Măicuță, născătoare de Dumnezeu și ajutătoare a celor ce se roagă ție, nu mă îndoiesc de puterea ta cea făcătoare de minuni pe care ai primit-o de la Dumnezeu. Cred cu toată credința mea în minunile pe care le-ai înfăptuit până acum și cred în minunatele tale arătări cu care de-a lungul anilor ne-ai luminat și ne-ai minunat. Și cred că mă asculți acum, în această clipă, când îți trimit aceste cuvinte și că dorința cea vie din inima mea mi-o vei îndeplini de grabă. Dar până atunci nu mă voi arăta fără răbdare în fața ta, ci voi stărui în continuare în rugăciune. Mă voi ruga zi de zi ție și voi păstra credința neîndoită în minunile tale și voi încerca prin fapte bune creștinești să mă arăt vrednic de a mi se îndeplini dorința și de a fi părtaș minunilor tale. Maică, tu ești nădejdea mea și în puterea ta mă încred astăzi și mâine și până în veacul cel din urmă. Amin. Maică sfântă, stăpâna și împărăteasa inimii mele, cea care mă aperi de rău și de toate cele necurate, prin sieși acoperământul tău, primește-mi, măicuță, închinăciunea, mulțumirea și recunoștința pentru toate cele frumoase și minunate pe care le-ai revărsat asupra mea. Maică, ochii mei cei întristați, tu îi luminezi prin puterea iubirii tale. Sufletul meu, cel greu încărcat, tu îl ușurezi prin puterea milei tale. Iar trupul meu, cel mult încercat, tu îl învrednicești pentru a putea sluji măreției tale. Tu nu lași, Maică, rugăciunile mele să rămână neascultate și pentru aceasta te voi slăvi, te voi lăuda și îți voi cinsti numele până în ultima clipă a vieții mele. Stăpână a puterilor îngerești și născătoare de mântuire, primește închinăciunea mea și ia aminte la rugăciunea mea. Ferește-mi gândul, vorba și fapta de cele ispititoare și apropie-mi-le de cele nepieritoare. Spală-mă de păcatele mele și dăruiește-mi curăția ta, căci vreau să te urmez cu credință înnoită, sporită și curată. Spală inima mea cu neprihănia credincioșiei și ocrotește-o prin cuprinderea binefacerilor tale. În numele tău și al Fiului tău, cel în vecie, preamărit.
Amin.